Salutare dragi prieteni, sunt Andy Popescu și astăzi veți afla că există câțiva oameni în România care chiar fac sute de mii de euro lunar doar din YouTube. O să vedeți cu ochii voștri ce fac ei atât de interesant încât fac peste 10 milioane de vizualizări pe zi și de ce sunt atât de bine plătiți pentru ceea ce fac pe YouTube. Astăzi veți afla rapid de unde vin acești bani cu care YouTube îi plătește pe vloggeri sau pe creatorii de conținut, de ce sunt diferențe atât de mari între cât câștigă vloggerii sau youtuberii și cum să verificăm câți bani face orice vlogger sau youtuber. Dacă nu vreți să aflați lucrurile acestea, deși informația înseamnă putere, puteți să derulați direct la minutul afișat aici, unde puteți vedea cu ochii voștri câți bani fac cei mai tari youtuberi din România. Hai să începem cu începutul. De unde vin banii cu care YouTube îi plătește pe vloggeri? Păi este foarte simplu. De când e lumea și pământul, companiile au vrut să-și facă reclamă, să afle lumea de ele ca să își vândă produsele și serviciile. Așa că în ziua de astăzi, din ce în ce mai multe companii se îndreaptă spre YouTube și spre mediul online și din ce în ce mai puține companii își fac reclamă la televiziuni. Anul 2017 a fost primul an când companiile au cheltuit mai mult online decât la televiziuni și probabil acest trend se va menține, pentru că din ce în ce mai puțini oameni se uită la televiziuni și din ce în ce mai mulți oameni se uită pe YouTube sau la YouTube pe televizor. Puteți căuta singuri pe Google această informație ca să vedeți că este adevărată. Companiile plătesc YouTube-ul pentru că vor ca reclama lor să apară în timp ce voi urmăriți clipuri pe această platformă. Cel mai bine plătite sunt reclamele video, pe care le puteți sări după primele 5 secunde. Eu o fac mereu. Și atunci YouTube și vloggerul respectiv nu încasează niciun ban. Deci dacă vă place un YouTuber și doriți să-l ajutați, puteți viziona o reclamă când aveți timp sau chef. De ce sunt diferențe enorme între cât câștigă vloggerii la același număr de vizualizări? Companiile plătesc pentru a-și face reclamă pentru că primesc ceva în schimb, și anume din zecile de mii de oameni care urmăresc reclamele, unii vor cumpăra produsele sau serviciile lor. Este normal ca o companie să plătească foarte puțin pentru ca reclama lor să ruleze în fața celor care se uită din România, din Moldova și să plătească enorm de mult oamenilor care urmăresc clipuri pe YouTube din alte țări, unde puterea de cumpărare este foarte mare. Cât de mari sunt diferențele le putem vedea aici, pe YouTube Analytics, la indicatorul CPM, care înseamnă câți bani costă o reclamă prezentată la 1000 de vizualizări. Pentru că, după cum știți, pe lângă reclamele video pe care le puteți sări, există și reclame de tip banner, pe care le puteți închide, care sunt afișate în timpul videoclipurilor în partea de jos. Astfel, putem vedea că acum, în luna ianuarie 2019, în Norvegia, la 1000 de vizualizări, o firmă plătește $5,72, iar în Statele Unite plătește $4,60 la 1000 de vizualizări. Iar la coada clasamentului avem România cu $0,70 la 1000 de vizualizări și Moldova cu $0,38 la același număr. Deci contează enorm din ce țară se uită lumea la un vlogger, pentru că în funcție de țara de unde se uită lumea la tine, de acolo vin mai mulți sau mai puțini bani. Și dacă se uită lumea din România, ești slab plătit, pentru că românii nu au putere de cumpărare. Dar dacă se uită lumea din străinătate, ești plătit de 4-5 ori mai mult. Pentru că acolo oamenii au bani și vor cumpăra produsele și serviciile firmelor care își fac reclamă pe YouTube. Cum putem să verificăm câți bani face un vlogger? Trebuie precizat de la început că unii vloggeri nu fac bani doar din vizualizări. De exemplu, Shelly a declarat la ProTV: hai să arătăm. Hai să arătăm. Fă Te pe tine să intri în studio unde îți dorești. Nu pe aici. cred. Poți să fac asta? Poți să faci asta, George. Perfect. Îmi dai voie să apăs pe venit? Insist, Shelly. Insisti. Dă-i. Asta vreau să aud. Gata, hai. Nu cred. E de bine? E de rău? Spune-ne de cavaleria, spune-ne de... Hai să nu vorbim bunici. despre asta aici. Venitul meu principal nu vine din AdSense și atunci eu sunt ok. Banii ți faci din colaborări. Da. Și un factor așa de diferență de la 1000 la de câte ori aș putea să consider că poți să faci din colaborări Pe într-o... o perioadă de 30 de zile? Cam așa. Poți să o iei de 4 ori, 5 ori, poate chiar mai mult. El face peste 5.000 de euro pe lună sau chiar mai mulți bani din colaborări cu branduri decât din vizualizări, deoarece firmele îl plătesc direct pe el. Nu mai trec banii prin YouTube, care oprește și el aproape jumătate din bani, ca The Middleman. Shelly a arătat contul lui de YouTube și am putut vedea că la 4 milioane de vizualizări în acea lună, noiembrie 2017,
a câștigat $800. Față de acea perioadă, acum se câștigă un pic mai bine, deoarece puteți vedea că eu la 2,2 milioane de vizualizări în luna ianuarie am generat $620. Dar acești bani nu mi-acoperă nici măcar cheltuielile cu editarea, benzina, chiria studioului în care mă aflu, investițiile de mii de euro în camere video și echipament scump și alte cheltuieli ocazionale. Eu sunt nevoit să scot bani din buzunar în fiecare lună să fac vlogurile acestea pentru voi. De aceea este foarte important să faci ceva din pasiune, ca să nu fii dezamăgit că nu faci bani. Deci nu mă plâng și fac cu plăcere vlogurile cu mașini pentru voi, dar este normal ca un vlogger full-time, cum este Andrei Șelaru, să se întrețină din YouTube și din colaborări, pentru că trebuie să trăiască din ceva. E ceva perfect normal. Unul dintre cele mai informative site-uri despre vloggeri este Social Blade. Pe acest site putem vedea cel mai important indicator al oricărui vlogger, care, atenție, nu este numărul de abonați, așa cum în mod greșit cred foarte mulți oameni, ci numărul de vizualizări pe ultima lună, pentru că de acolo vin banii. Așadar, dacă știm numărul de vizualizări al unui YouTuber, putem calcula automat câți bani face. Și asta face Social Blade pentru noi. Calculează automat câți bani face un YouTuber. Pentru că Social Blade știe prețul CPM la 1000 de vizualizări, așa cum v-am arătat mai devreme în tabelul cu CPM al fiecarei țări. Deci Social Blade ne arată câți bani face orice YouTuber din lume, dar pentru că nimeni în afară de YouTuberul respectiv nu știe din ce țară sunt vizualizările sale, atunci Social Blade ne arată un minim și un maxim de bani pe ultima lună. Minimul fiind câți bani ar face dacă toate vizualizările ar veni din țări fără putere de cumpărare, precum Moldova, România, și maximul reprezintă Statele Unite, Norvegia, țări cu bani. Hai să verificăm împreună ce zice Social Blade despre Andy Popescu. Vedem că estimează un minim de 373 și un maxim de $6.000 pe lună. Dacă ați fost atent la ce am zis mai devreme, ați înțeles că dacă toate vizualizările mele ar fi din Moldova, eu aș face $373 pe lună. Iar dacă ar fi din țări dezvoltate, aș face $6.000 la 2 milioane de vizualizări. Hai să vedem și realitatea. Intrăm pe codul meu de YouTube Analytics și vedem că am făcut în ultima lună $620. Deci, după cum vedeți, Social Blade chiar estimează foarte bine câți bani face un YouTuber, pentru că ne oferă un interval. Haideți să vedem acum câți bani face Shelly. Păi vedem că are 25 de milioane de vizualizări în luna ianuarie, iar Social Blade ne arată un minim de $6.000 și un maxim de $98.000. Dar este evident pentru toată lumea că majoritatea vizualizărilor lui nu vin din Moldova, unde se plătește cel mai puțin, ci vin din România, ca și la mine. Deci putem estima destul de exact câți bani face Shelly. Și asta înseamnă undeva la $7.000 în ultima lună. Dar el a spus că mai face 4-5.000 de euro și uneori chiar mai mult din colaborări, cum ar fi cea cu KFC, deci este foarte posibil să facă între 10 și 15.000 de euro pe lună. Mi-e greu să înțeleg cum poate să primească hate un puș de 17 ani care se întreține singur din YouTube, dar probabil așa este românul, invidios pe succesul altora. Îți dai seama ce puși din România nu și-ar dori să facă 15.000 de euro și să se distreze în timpul ăsta. Hai să aruncăm o privire și la PewDiePie, care are cei mai mulți abonați de pe YouTube de pe planeta Pământ, peste 80 de milioane, adică de 4 ori populația României. Vedem că are 421 de milioane de vizualizări în ultima lună și a produs un minim de 100.000 de euro și un maxim de $1.700.000. Este foarte important de reținut aici că datorită faptului că majoritatea vizualizărilor nu vin din țări cu un CPM mic, cum e România și Moldova, este clar că face în jur de $1.000.000 pe lună. Dacă ați fost atenți până aici, acum deja știți să verificați voi câți bani face orice YouTuber și ați înțeles că deși Casey Neistat are același număr de vizualizări ca și Shelly, în jur de 25 de milioane lunar, Casey face de 10 ori mai mulți bani ca Shelly, deoarece vizualizările lui nu vin din România, cum este la Shelly, ci vin din țări cu CPM mare, în mare parte din Statele Unite. Un alt YouTuber mare, Unbox Therapy, adică Lou, are în jur de 70 de milioane de vizualizări lunar, ceea ce îi aduce cam $4.000 pe zi sau $120.000 pe lună. Deci vedeți ce diferențe mari sunt între acești YouTuberi. PewDiePie 420 de milioane pe lună și probabil $1.000.000, Shelly în jur de 25 de milioane pe lună și 7.000 de euro, Unbox Therapy în jur de $120.000 lunar. Deci dacă Shelly ar fi urmărit de americani, ar face peste 30.000 de euro pe lună. Acum că ați înțeles aceste lucruri și știți cum funcționează tot sistemul, haideți să aruncăm o privire la cei mai tari YouTuberi din România și câți bani fac aceștia. Intrăm pe Social Blade, ne ducem la Top România, unde pe locul 1 găsim o tânără din Suceava pe nume Izabela, care are 5 milioane de abonați. Hai să vedem ce content produce.
Acest clip are 468 de milioane de vizualizări în doar 3 luni jumătate de când a apărut pe YouTube. Asta înseamnă că doar cu acest clip ea face peste 100 de milioane de vizualizări pe lună. Spre comparație, eu am 2. Hai să ne uităm ce mai are pe canal. Acest clip are 3 luni de zile și 83 de milioane de vizualizări. Deci aproape 1 milion de vizualizări pe zi doar cu acest clip. Vă recomand să vă uitați pe canalul ei dacă vreți să vedeți cum se fac sute de mii de euro lunar doar din YouTube, dar aveți mare grijă că videourile ei creează foarte multă dependență. Eu mă uit în fiecare zi la ele. Și încercați să nu fiți hateri, pentru că 99% dintre voi v-ați dori să fiți ca Izabela și să puteți să faceți bani atât de ușor. Ia gândiți-vă voi ce ați face cu 100 de mii de euro pe lună. Mergem mai departe și pe locul 2 găsim binecunoscutul canal Tralala, care are în jur de 3 milioane de vizualizări pe zi și 90 de milioane de vizualizări pe lună și face un minim de $25.000 pe lună. Deci probabil real face undeva la 40.000 de euro pe lună. De ce face așa de multe vizualizări acest canal? Pentru că în ziua de astăzi majoritatea părinților din orice țară își pun copiii la tabletă și ei fac cântecele pentru copii. Mergem mai departe și pe locul 3 pe cine credeți că găsim? Pe Shelly? Nu, Shelly este pe locul 27. O găsim tot pe Izabela, dar cu alt canal, cu alți 2 milioane de abonați și cu alți 50.000 de euro lunar. Același tip de content genial cu slime, adică un fel de gelatină. Avem aici un clip cu 300 de milioane de vizualizări. Hai să vedem cum începe acest clip, care are doar 53 de milioane de vizualizări. Bună tuturor! Astăzi vreau să amestec tot slime-ul cumpărat pe care îl am. Da, deci Izabela e super tare, eu mă uit în fiecare zi la ea, cum am spus. Deci încă o dată, e super tare ideea să pescuiești cu mai multe undițe, adică să ai un al doilea canal de YouTube unde să poți să faci fix ce vrei. Ar trebui să o aplic și eu. De mâine îmi fac un al doilea canal de YouTube unde mă apuc și eu să mestec mămăligă. Poate cine știe, fac și eu măcar 1% din ce face Izabela. Mai recuperez și eu din GoPro-urile pierdute. Dacă ne uităm în continuare la top, pe locul 5 cu alți 2 milioane de abonați, o găsim tot pe Izabela, cu Satisfy Channel. Deci în top 5, cele mai puternice canale din România, avem locurile 1, 3 și 5 ocupate de ea. Deci are 3 premii de 100.000 de abonați și 3 premii de 1 milion de abonați. Deci are 6 plăcuțe de apreciere de la YouTube. Și eu am doar una singură. Deci Ionuț, fă comandă niște slime. Și un lighean, că de mâine avem treabă. Avem și pe acest canal videouri cu 80 de milioane de vizualizări. O rată foarte mare de dislike, dar știți foarte bine că hate-ul ajută la creștere. Una peste alta avem și pe acest al treilea canal 2 milioane de vizualizări pe zi, dar sunt vizualizări din alea mișto și bine plătite, din afara României, deci alți 50.000 de euro lunar, dar nici nu mai are rost să numărăm câți bani face, pentru că oricum când depășești un anumit nivel, banii nu mai contează. Important e că face ce-i place și că în fiecare zi are 13 milioane de vizualizări, comparativ cu PewDiePie, cel mai tare YouTuber din lume, care are 14 milioane de vizualizări pe zi. Vă mai amintiți că v-am spus mai devreme că pe locul al doilea este canalul Tralala cu 94 de milioane de vizualizări în ultimele 30 de zile? Ei bine, Alex și Cristina Bădan din Iași, pe lângă Tralala, au un canal de YouTube mult mai tare, Lulu Kids, care are 227 de milioane de vizualizări în ultima lună, adică în jur de 400.000 de euro pe lună, pentru că sunt vizualizări din țări cu putere mare de cumpărare. Și putem vedea asta din comentarii. Te uiți la comentarii și vezi de unde sunt oamenii care se uită la acele clipuri. Ei sunt primii din Europa Centrală și de Est care primesc butonul de diamant de la YouTube, care se primește la 10 milioane de abonați. Și acum au deja 13 milioane, dar la canalul românesc și-au ascuns numărul de abonați. De ce? Pentru că în România sunt foarte mulți hateri. De unde știm că produc atât de mulți bani? Păi pe lângă faptul că au declarat la ProTV ca o cifră de afaceri de 1 milion de euro. Sunt primii din sud-estul Europei care primesc butonul de diamant de la YouTube. Totul a pornit acum 6 ani. Acel aproximativ 40 sau 50 de mii de euro. Asta în condițiile în care noi locuiam cu chirie și cred că mașina care o conduceam costa 2000 de euro. Deci am sacrificat absolut tot pentru O scrisoare în limba română. Este spectaculos. Suntem foarte mândri și suntem bucuroși că a ajuns în România. Deci putem ști că fac acești bani dacă citim comentariile clipurilor și din alte surse care au analizat canalul respectiv și din numărul mare de vizualizări lunare
și din prețul CPM pe care vi l-am arătat mai devreme și pe care îl cunoaștem. De ce au atâta succes aceste canale? Păi pentru că se adresează întregii planete, nu doar celor 3-4 milioane de români care intră des pe YouTube. Și asta înseamnă mult mai mulți bani față de minimul care este arătat de Social Blade. Pe locul 6 găsim canalul Cat Music, cu care eu s-ar putea să semnez un contract în curând. Și e normal să aibă multe vizualizări, deoarece oamenii ascultă de mai multe ori aceeași melodie. Nu faceți și voi la fel? Și de acolo vin vizualizările. Ina o găsim pe locul 8 cu 37 de milioane de vizualizări și peste 10.000 de euro pe lună. Ina, hai să facem un vlog cu M6 și îți promit că o să faci foarte mulți tineri fericiți dacă accepti. Durează doar o oră, nu glumesc. Shelly este pe locul 27 după cum vedeți, dar nu uitați că acest top se schimbă în funcție de vizualizări în fiecare lună. Acesta a fost vlogul. Este foarte important să nu reacționați conform emoțiilor pe care le simțiți. Adică, deși voi simțiți că îi urâți pe acei YouTuber pentru că fac atât de mulți bani atât de ușor, vă rog să vă controlați acest sentiment de ură, de hate. Să realizați că și voi v-ați dori să fiți în locul lor. Și niciodată, dar niciodată nu vă abandonați visurile. Eu am fost Andy Popescu și dacă v-a plăcut acest vlog, nu e nevoie să vă abonați. Puteți trimite linkul cu acest vlog unui prieten. Boom! Kiss!